O, preasfinte cuvioasă și de Dumnezeu purtătorule, Părinte Serapim, caută din slava ta cea de sus către noi, cei vineri și neputincioși, împovărați cu multe păcate, care cerem de la tine ajutor și mângâiere. Apropie-te de noi cu inima ta cea plină de bunătate și ajută-ne ca să păzim fără de prihană poruncile Domnului, să ținem cu tărie credința ortodoxă, cu sârguință să-i aducem lui Dumnezeu pocăință pentru păcatele noastre în evlavie creștinească, cu harul bine să sporim și să fim vrenici de ajutorul și mijlocirea ta pentru noi înaintea lui Dumnezeu. O Sfinte al lui Dumnezeu, Serafime, auzi-ne pe noi, cei ce cu credință și cu dragoste ne rugăm ție și nu ne trece cu vederea pe noi, cei ce avem nevoie de ocrotirea ta. Acum și în ceasul sfârșitului nostru, ajută-ne și apără-ne cu rugăciunile tale de săgețile cele pline de răutate ale diavolului, ca să nu ne stăpânească puterea lui, ci cu ajutorul tău să ne învrincim a moștenii fericirea lăcașurilor raiului, căci în tine ne punem astăzi nădejdea. Părinte milostive, fii pentru noi cu adevărat călăuză spre mântuire și adune la lumina cea neanserată a vieții veșnice, prin mijlocirea ta cea bine plăcută, la tronul Sfintei Treimi, ca să slăbim și să cântăm împreună cu toți Sfinții numele cel vrednic de închinare al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh în vecii vecilor. Amin.